Tocmai am terminat 3 zile de training Transformative Coaching cu Ben Koch de la Coach Masters Academy. Sunt încântat pentru că am învățat principii pe care le pot aplica în viața de zi cu zi, chiar dacă profesional nu sunt un coach. Coaching-ul e despre a înțelege omul din fața ta și a scoate la suprafață ce e în el de fapt. A-l ajuta pe el să scoate la suprafață și nu a da soluții. Am învățat multe datorită exercițiilor pe care le-am făcut împreună și am avut șansa să fiu atât client cât și coach, dar și observator. Și am observat cât de important este ca și coach, dar și în conversațiile de zi cu zi să fii prezent și să asculți cu adevărat. Pentru că doar în momentul în care asculți poți extrage esențialul și doar așa îl poți ajuta pe cel din fața ta. Coaching-ul e de fapt despre întrebări și nu despre a da soluții. E despre a-l face pe client, pe omul din fața ta să înțeleagă de ce face ceea ce face. E cea mai profundă întrebare de fapt. De ce? Și nu cine, ce, cât și cum.